v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru următoarea săptămână a lunii noiembrie, mai precis perioada cuprinsă între 17 și 23 noiembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, ca de fiecare dată vă readuc aminte că este totuși o lectură colectiv general, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia RAC. Și haideți să începem și să vedem cu ce energie începeți, dragilor, această nouă săptămână cuprinsă între 17-23 noiembrie, care este energia dragilor mei din RAC. Ia să vedem. Ce energie, o energie de 10 de bâte. Dragii mei, energia voastră este una în care poate vă asumați mai mult decât puteți duce. O energie destul de dură, de mult stres, senzația asta de neputință și de faptul, și aici este foarte important, voi pierdeți din vedere lucruri esențiale. Tocmai din cauza excesului pe care îl faceți, sunteți foarte aproape, nu știu, să finalizați ceva. Da? Sunteți foarte exigenți cu voi înșivă, dar mare atenție, pentru că puteți, cum să zic eu, sunteți aproape să finalizați un lucru, dar puteți pierde din vedere anumite informații importante, tocmai pentru că vă, cum să spun eu, vă încărcați, aveți o supraîncărcare prea mare. Da? Așa că ați luat în spate mai mult decât puteți duce. Haideți să vedem și ce ne mai spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din RAC în săptămâna 17-23 noiembrie, atât în dragoste, cât și în muncă, cât și în bani, ce vine pentru voi. Se vede lucrul ăsta. Se vede. Da. Bun, dragilor. Haideți să o luăm. Era să uit, mai trebuia să pun o carte. Ce gândiți voi? Păi ce să gândiți? Că e totul, că nu se mai poate, că e totul pierdut, că stai să vezi, posibil să aveți și mici atacuri de panică unii dintre voi. Nu știu, e o teamă obsesivă, da? O gândire obsesivă care te sperie practic și nu te lasă să dormi în noaptea. Acum, mai putem vorbi și de gândul că nu vezi cumva soluționare. Poate că unii dintre voi vă simțiți chiar un pic abandonați. Ca și cum ceva sau cineva nu te lasă să te miști. Și atunci, pur și simplu, aș zice, la modul general, așa, parcă nu mai ai putere să mai lupți. Nu simți, de fapt. Pentru că acest 9 de spade este o carte mentală, dragilor, este vorba de trăirile voastre mentale, din care, într-un fel sau altul, ar trebui pe cât posibil să încercați să ieșiți. Da? Să încercați să ieșiți, pentru că și atacurile astea de panică, care posibil să fie prezente pentru unii, sunt provocate tocmai din starea de nesomn, din această teamă obsesivă, că nu mă pot mișca, că nu pot să mai fac nimic, că sunt terminat. Încercați să, nu știu, vitaminizați-vă. Vitaminizați-vă și încercați să vă odihniți, pentru că ăsta este principalul
primul lucru care ar trebui făcut, cel puțin din punctul meu de vedere, voi faceți ce considerați de cuvință, dar această stare nu este bună, pentru că, în primul rând, nu te ajută nici să gândești foarte rațional, nu te ajută nici să vezi ce oportunități, șanse ai, de ce anume trebuie să profiți. Nu este, și e vorba de atracție, de legea atracției, ceea ce voi emanați în univers, n-are cum, dacă tu emani starea asta negativă, n-are cum să se întoarcă ceva pozitiv. Încercați să ieșiți, dragilor. Este o caracteristică a zodiei voastre, eu știu, și voi când sunteți foarte sensibili și când picați și cădeți, vă duceți până jos, până nu dați cu năsucul de fundul mării, nu se întâmplă. Dar eu v-aș sugera să încercați să ieșiți. Haideți să vedem totuși ce sprijin puteți avea. Marele Preot. Cei care aveți, cum să spun eu, aveți credința voastră, eu acum trebuie să fiu imparțială, da? Pentru că fiecare are credința lui, din punct de vedere religios, sau poate crede decât în forțele proprii, da? Are ateismul ăsta, da? Eu nu judec pe nimeni și vă spun în felul următor: apelați la acea credință că e în voi, că e într-o religie care pe voi vă ajută să ieșiți din această stare. Marele Preot, nu știu, sau este cineva aici în care voi aveți încredere. Nu știu dacă poate să aibă legătură cu zodia Taur, sau dacă voi aveți un ascendent în Taur, de asemenea apelați la partea aia din voi care vă ajută să ieșiți din situații de genul ăsta. Da? Mai putem vorbi și de acel preot intern, mare preot intern, pe care unii dintre voi e posibil chiar să-l aveți în harta voastră astrală, da? Dar e mai rar, acum mă refer strict la o energie, un personaj care v-ar putea ajuta. Marele Preot vine cu o persoană înțeleaptă, posibil să fie un profesor, dacă sunteți la studii, încă n-ați terminat poate masteratul sau încă studiați ceva, sau este cineva amabil care are capacitatea de a te învăța, are capacitatea de a te asculta, de a comunica cu tine și de a te face să vezi și părțile bune. Da? Este cineva care, într-adevăr, care poate să fie chiar un preot la propriu, este cineva care, într-adevăr, se pare că te va sprijini în această săptămână. În ceea ce privește munca și banii, avem un 2 de cupe. Uite, 2 de cupe care vine și îmi spune: domne, conexiune. Conexiune pe partea asta a muncii, o conexiune bună poate cu, cum să spun eu, în urma unui interviu în care, cum a mers interviu? 2 de cupe. Asta înseamnă că a existat o conexiune între voi și asta ai simțit, lucrul ăsta l-ai simțit. Da? Așa că pe partea asta a muncii, eu aș zice că e de bine, nu? Iar dacă vorbim de bănuți, schimbi un pic conexiunea între tine și bani. Da? Poate dacă până acum ai cheltuit prea mult, te limitezi, te echilibrezi și ești mult mai atent în ceea ce privește cheltuielile. Sau dacă, de exemplu, nu știu, vrei cu tot din adinsul să rezolvi o anumită problemă financiară, nu o să te mai canalizezi strict, o să o lași un pic în echilibru pentru a cântări mai bine, de fapt, ce trebuie să faci sau ce decizie trebuie să iei vis-a-vis de respectiva situație financiară. Cum sunteți voi acum? Cu un as de spade. Un as de spade în care puteți să aveți reușite. Puteți să faceți ceva nou, total creativ. Puteți fi motivați, ambițioși pentru a reuși. Chiar dacă pentru asta e nevoie de un pic de efort, dar e nevoie de acțiune. E nevoie de o mai mare încredere în voi și de dorința asta de a începe ceva, de a profita de șansele și ocaziile care se îndreaptă către voi în această
săptămână. Aici, de asemenea, mai ne poate vorbi și de faptul că tocmai ce ați aflat, ori o informație importantă, ori vreun adevăr, care pur și simplu v-a schimbat, v-a dat un pic peste cap, pentru că v-a schimbat perspectiva, da, la 180 de grade. Acum vreți să abordați un nou stil de viață, vreți să abordați, poate, nu știu, un nou proiect de viață, ceva cu totul nou, dar cu alte baze. Care sunt obiectivele săptămânii, dragilor, pentru voi? Avem nebunul. Într-adevăr, se pare că vreți, vă doriți o libertate, vă doriți orientare, vă doriți o detașare, da? De toată dezordinea și tot haosul prin care probabil unul dintre voi ați trecut. De asemenea, mulți dintre voi își doresc să treacă cu bine peste aceste momente de instabilitate, atât la nivel emoțional cât și la nivel mental. Alții, poate, obiectivul vostru este să treceți peste o instabilitate la nivel și profesional și financiar, cumva să găsiți acea ghidare. Să găsiți acea ghidare, să reușiți să vă simțiți poate mai liberi, să faceți, nu știu, poate vreo călătorie, da? Pur și simplu să zici, azi vreau să mă duc la munte. Că de ce? Că de-aia, că vreau să mă duc la munte să mă relaxez. Da? Este cum să spun eu, o decizie pur și simplu luată ad hoc, luată direct, și pe care o și faci fără să te mai gândești, dar că dacă începi să te gândești, să spui, păi da, dar stai așa, că pentru asta îmi trebuie bani, că dacă n-am mașină mă duc cu trenul, mă costă atât, dacă începi să sapi adânc, nu te mai duci, că nu te mai duci. Dar, din ce văd eu aici, obiectivul tău, dorința ta este pur și simplu să faci ceva liber, să faci ceea ce îți place. Măcar o dată. Ce piedici pot apărea? Am aici zodia Vărsător. Piedica care ar putea apărea totuși cu steaua în general este un arcan foarte pozitiv, dar desigur, ca orice alt arcan are și o parte negativă în situația de față, da? Pentru că e pe o poziție negativă. Dragilor, piedica care ar putea să vă apară în această săptămână este un exces de inocență. Poate sunteți prea îngăduitori cu anumite persoane sau cu anumite situații. Iar lucrul ăsta poate să joace defavorabil pentru voi în această săptămână. Așa că mare atenție cui îngăduiți și ce îngăduiți. Unde simțiți voi că cam exagerați, să fiți atât de benevolenți. Și aici este foarte interesant ce șanse aveți și ce vine pentru voi în această săptămână. Hai că tot e bine când se termină cu bine. Avem un 10 de cupe, dragilor, un 10 de cupe care îmi vorbește despre o temă familiară, ceva ce are legătură cu familia. Și eu aș mai spune că într-un fel sau altul un eveniment, o reuniune de familie care îți aduce așa un pic de armonie. Poate o reuniune cu copiii, vă întâlniți cu copiii voștri, cu părinții voștri, nu știu, un subiect comun, ca să zic așa, pe care îl puteți avea în familie. Cert este că acest lucru pentru voi va duce o stare de bine, de liniște, de armonie, de stabilitate. Mergem mai departe și haideți să vedem și îngerașii ce mesaj au pentru dragii mei din RAC. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din RAC în săptămâna 17 23 noiembrie și avem pe Elemiah. Îngerul Elemiah, care ne spune în felul următor, mă scuzați,
Astăzi este ziua descoperirii. Uită-te în exterior și caută ceva nou de învățat. E cu tâlc asta. Dați așa. Deci, e posibil să fie chiar azi, când voi urmăriți această lectură, da? Deci azi este o zi a descoperirilor, privește în jur și caută ceva nou, dar care te va ajuta să înveți ceva. E posibil, nu știu, să fie o carte, e posibil să fie, nu știu, ceva. Luați o practică, n-aveți ce pierde până la urmă. Dar este ceva care poate nu a fost acolo, da? Este ceva nou, mă refer la un obiect, dar care vă poate învăța ceva sau să te uiți în jur, să vezi, cum să spune, vreo activitate, ceva nou și să începi să studiezi, pentru că probabil te va ajuta într-un anume moment. Interesant, nu? Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această săptămână. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost și sunteți mereu alături de mine în urma like-urilor, mesajelor și distribuirilor voastre și a faptului că v-ați abonat. Să vede acest lucru și asta mă stimulează și mai mult să fac cât mai multe lecturi pentru voi. Desigur, nu uitați și care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă vreți să mai vedeți genul acesta de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, la fel ca și celelalte. Și nu uitați desigur și de clopoțel, activați-l pentru că el vă va trimite notificări atunci când eu public lecturi noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Să aveți o săptămână cât mai minunată, să aveți cât mai multă energie pozitivă, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu siguranță, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!